Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Cum vedeți, mă aflu lângă un pom de cireș, ceea ce înseamnă că astăzi vom face un filmuleț despre curățarea cireșului. Am avut foarte multe cerințe de a face un filmuleț mai complex care să includă practic toate lucrările care trebuie făcute la pom, fiindcă totuși avem și oaspeți mai noi pe acest canal care vor să afle despre toate lucrările de la A la Z, ce trebuie să facem într-un pom, cum să curățăm pomul, nefiind specialist în acest domeniu. Deci, în primul rând, când vrem să curățăm un pom, trebuie să-l analizăm de sus în jos sau de jos în sus, cum vă este mai comod, să privim la el, să ne dăm seama dacă coroana este prea îndesită sau nu prea îndesită, dacă avem ramuri uscate, ramuri rupte, ramuri ce cresc spre interior și, la fel, trebuie să atragem atenție la fructele mumificate. Care sunt acestea? Sunt niște fructe care poartă în sine, care găzduiesc anumiți dăunători sau spori de careva ciuperci. Deci aceste fructe care nu au fost recoltate pe timp de vară trebuie date jos din pom ca să nu fie gazdă sau să nu răspândim dăunători în pom. Deci, după care pornim a face însă și tăierile în pom. Deci, trebuie să facem acest lucru sistematic. Pornim de la o șarpantă, îmi cer scuze, deci acesta este axul pomului și aceasta este o șarpantă. Și începem să o analizăm de la bază spre extremitate. Deci, vedem ramura, avem aici un pinten care este încărcat bine cu rod, nu-l atingem, nu-i facem nimic, avem niște buchete de mai care la fel o să fructifice în viitor, după care urmează, iată așa, o ramură care este plină cu buchete de mai și are o lungime foarte mică, deci iarăși nu o atingem, nu-i facem nimic, dăm jos totul ce a rămas nerecoltat de anul trecut. Și deci vedem că din această șarpantă crește o subșarpantă. Deci plecăm pe această subșarpantă, iarăși o analizăm și vedem că ea este foarte bine încărcat cu buchete de mai, ceea ce înseamnă că va fructifica foarte bine, doar că distanța acestor buchete de mai este prea mare de la bază de unde crește ea, această ramură. Și deci noi o vom scurta în lemn de 2 ani, deci printr-o tăiere în lemn de 2 ani, pentru a micșora cantitatea fructelor pe această lungime a ramurii și un pic apropiind de bază de unde crește. După care avem niște ramuri de 1 an care privesc, cum vedeți, în jos. La fel, aceste ramuri noi le vom elimina, totul ce privește în jos, la un cep scurt, fiindcă aici, la baza ramurii de 1 an, sunt niște muguri fructiferi. Deci mergem mai departe, iarăși avem o ramură de 1 an care privește în jos și la fel vom elimina la un cep, lăsând doar aceste formațiuni de rod pe care le avem aici. Am finisat cu această subșarpantă, mergem iarăși pe șarpantă în sus, avem aici niște rămurele foarte scurte, avem și niște fructe mumificate, ramurile acestea sunt încărcate cu rod, iarăși nu este necesar să le facem ceva. Avem aici o ramură orizontalizată, iarăși la fel încărcată cu rod, lungimea ei este foarte mică, aproximativ 30 de centimetri, nu-i facem nimic. Cealaltă parte la fel avem o ramură mijlocie care la fel nu ne încurcă cu nimic, ne deplasăm mai departe. Aici deja avem o ramură de 2 ani care în vârf deja are buchete de mai și niște ramuri mijlocii. Cele care privesc în jos, cum am mai spus, le eliminăm la un cep scurt. Cele orizontale nu le facem nimic, nu le scurtăm, fiindcă lungimea încă nu este prea mare și nu este nevoie să o scurtăm. Deci le lăsăm să se încarce bine cu rod. Iarăși avem o ramură care la fel are deja garnisit rod pe el, în vârf are un pinten, are buchete de mai, este încărcat foarte bine cu rod, la fel nu este necesar să o retezăm. Mai departe avem și aici o ramură cu niște rămurele de 1 an care cresc în jos, eliminăm lăsând doar un cep cu roada pe baza lui, ramurile orizontale le lăsăm și aici avem 2 ramuri, una se suprapune peste cealaltă, iarăși o tăiem la un cep și lăsăm doar acele orizontale. Aici lăsăm, fiindcă ramurile sunt orizontale, privim mai sus și dacă nu vrem să ne urcăm prea mult cu această ramură, noi putem să o coborâm
printr-o tăiere de transfer la o ramură orizontală. Deci ca să nu ne ridicăm prea sus, noi facem un transfer la o ramură orizontală pe care iarăși nu o retezăm din vârf, o lăsăm așa să se încarce cu rod. Deci ne ridicăm mai sus și aici iarăși avem o șarpantă din care avem o bifurcație și plecăm pe șarpanta cea de jos. Vedem o subșarpantă încărcată foarte bine cu rod. Dăm jos fructele mumificate. Deci aceasta este din cealaltă ramură. Dăm jos fructele, vedem că aceasta este încărcată foarte bine cu rod, dar lungimea ei este prea mare. Deci o scurtăm un pic ca să avem aici doar fructe de calitate. Și aici, la fel, ca să apropiem un pic de baza pomului, această ramură, la fel, o scurtăm printr-un transfer la o ramură orizontală. Deci aici avem doar ramuri orizontale, ce creștea în sus a fost eliminat în anul trecut. Privim mai departe, deci ne ridicăm pe aceeași șarpantă în sus, fructele mumificate le dăm jos din pom. Deci așa, aici am fost un cep, dar îl înnoim a fost prea lung, are la baza lui ramuri, deci buchete de mai, o ramură ce crește vertical o eliminăm. Deci aici sus avem o bifurcație, avem o ramură orizontală ce crește spre orizontal, aceasta crește foarte vertical, cum vedeți dezvoltă și ramuri destul de lacume de un an, deci totul ce are poziție verticală se elimină, iarăși eliminăm la un cep. Și lăsăm doar ramurile orizontale. Aceasta privește un pic în jos, o eliminăm la un cep și această orizontală o lăsăm neatinsă. Vedem aici, avem o ramură orizontală care iarăși tinde să crească în sus. Noi facem o tăiere de transfer la două ramuri ce cresc orizontal. Migrăm spre cealaltă șarpantă, deci iarăși fructele mumificate le dăm jos, vedem că aici avem mai multe formațiuni de rod, nu facem aici nimic, toate ramurile sunt scurte, privim mai departe, aici avem niște ramuri care nu au fost eliminate în anul trecut ce priveau în jos, deci le eliminăm în acest an. Aici avem mai multe ramuri de 2-3 ani care sunt garnisite foarte bine cu rod, doar că lungimea lor este prea mare și deci le vom scurta aproximativ la 40 de centimetri. Cealaltă parte, la fel, avem o ramură bine garnisită cu rod, pe care la fel o vom scurta, fiindcă noi avem nevoie de fructe de calitate superioară. Și aici facem un transfer la un lăstar de un an și nu mai retezăm, fiindcă o retezare ar însemna o provocare la creștere. Deci ne deplasăm pe acest ax și ajungem la o altă șarpantă. Totul ce crește vertical în sus și, deci dacă vedem aici, această șarpantă după lungime și înălțimea, vigoarea ei concurează deja cu axul central, cu liderul. Deci noi trebuie să o subordonăm. Cum se face subordonare? Prin eliminarea sau oprirea ei ca lungime sau prin eliminarea ei. Deci vom opri ca lungime prin eliminarea continuării și vom elimina și această ramură ce privește în sus. Deci aici vor rămâne doar formațiuni de rod și se vor porni în creștere niște ramuri de la bază care iarăși se vor garnisi cu rod. Ramurile de 2 ani care sunt deja garnisite și sunt prea lungi, le scurtăm bineînțeles. Deci aici avem iarăși o șarpantă ce crește din ax și vedem că avem o ramură de 2 ani care este foarte viguroasă, verticală și concurează cu liderul nostru. La fel, o vom elimina. Vom face transferuri la ramuri orizontale, prin asta subordonând față de liderul nostru. Și ne ridicăm mai sus, iarăși avem o ramură verticală pe care iarăși o eliminăm, prin asta subordonând ramurile cu axul nostru. Aici se îndesesc, se încălcesc niște ramuri, la fel putem să le eliminăm. Totul ce crește în jos se elimină. Deci, așa. Și totul ce crește în sus, dar aici nu avem. Aici jos mai avem niște ramuri care trebuie să le aranjăm. Deci, totul ce crește în sus
transferăm creșterea spre ramuri orizontale. Aici avem ramura orizontală, aici pleacă în sus, dincoace pleacă în jos, eliminăm la un cep, eliminăm la un cep, deci totul crește orizontal. Cum vedeți, totul ce crește în jos sau în sus se elimină la cepi scurți și se lasă doar ramurile să crească orizontal. Deci aici sus la fel, aici sus la fel vom face un transfer la o ramură orizontală și aici vedem că această ramură iarăși tinde să concureze, crește foarte mult în sus, o eliminăm la un cep. Ce crește spre interior, la fel vom elimina la un cep. Așa. Și aici. Și aici sus, deci avem o șarpantă și avem o ramură care crește foarte mult în sus, avem mai jos două ramuri orizontale și aceasta care pleacă în sus, facem transfer la ramurile orizontale, deci nu lăsăm să plece în sus. Totul ce crește în sus se elimină. Și mai avem aici un caz care este important de atras atenție. Avem deci șarpanta care crește din ax și avem o ramură care, cum vedeți, după grosimea ei, să zicem o subșarpantă care după grosimea ei a depășit deja grosimea șarpantei și, cum vedeți, are o poziție foarte verticală, are foarte multă creștere, deci totul ce este vertical formează foarte mult creștere, deci nu putem lăsa această ramură, fiindcă ea va concura în fiecare an cu această șarpantă și deci toate formațiunile de aici vor ceda dezvoltării acestei ramuri care va tinde să întreacă după vigoarea ei însăși axul pomului. De aceea o eliminăm neapărat la un cep. Din acest cep avem 1, 2, 3 muguri, din care posibil este uscat. Din această parte avem 2 muguri, din care la sigur vor porni în creștere niște ramuri cu o poziție destul de orizontală. Deci cam astea sunt toate lucrările, cele mai importante lucrări pentru a întreține un pom. Totul ce crește spre interior, totul ce crește vertical, totul ce crește în jos se elimină. Totul ce concurează cu axul pomului, totul ce este mai viguros ca șarpanta din care crește, totul ce este rupt, totul ce are careva leziuni se elimină. Fructele mumificate la fel trebuie eliminate. Prin toate aceste lucrări noi vom spori fructificarea pomului, vom prelungi viața lui și deci el neapărat ne va spune mulțumesc, mulțumindu-ne cu fructele pe care le vom recolta în fiecare an. Deci asta am vrut să vă zic, eu vă mulțumesc pentru atenție, vă spun succes și spor la treabă!